Salutare toată lumea, numele este Andu și bine v-am găsit la un nou început de YouTube. Este prima dată în viața mea. Așa. Deci numele meu este Andu. Să vă prezint jocurile care s-ar putea să ne jucăm tot timpul. Acesta, 1. Am și volan, cred că o să ne jucăm cu volan. Minecraft. Primul plan asta o să fie Minecraft. Ăsta nu știu cum să jucăm, dar în fine. Ăsta nu prea cred că să ne jucăm. Ăsta niciun caz. Ăsta n-am să ne jucăm. S-ar putea și ăsta adică fi Minecraft-ul. Și cam astea ar fi jocurile. Dacă o să joc vreo 2-3 dintre ele. Așa, să le punem la loc. Bun, ăsta aici. Deci ăsta aici. Ăsta aici. Ăsta aici. Ăsta aici. Ăsta aici. Și l-am încurcat. Ce zici? Bun. L-am încurcat naiba, în fine. Asta nu o să ne jucăm în niciun caz, niciodată, ever. Pentru că nu vreau eu și pentru că dam. Bun. Păi, mai multe o să discutăm în episodul următor. O să-mi cumpăr și un microfon ca lumea. Acum vorbesc cam multe pentru că e seara și mama o să zică, păi tu ești nebun, vorbești singur. Bun. Vreau să-mi cumpăr și... da, asta este skin-ul meu. În Minecraft. Am și o capă șmecher acum. La Optifine. Vreau să-mi cumpăr și cont premium. Sper să nu mă joc cu Minecraft cărcuit. Să-l joc cu Minecraft cumpărat. În fine, să-mi pun capă ce vrea mușchii mei pe acolo. Bun, nu știu cum să fac asta, să vorbesc și eu, nu știu, în fine. Adică să-l cumpăr, nu să fac porcării, măgării, pe care cred că o să-mi cumpăr câteva jocuri, o să le cumpăr. Bun, nu știu. Am planuri mari. Dar nu știu dacă sigur am plinit vreodată. În fine. Să trecem pe asta. Să trecem pe asta. Prostioare. Păi, episoadele, să vedem noi de câte minute ne facem. Eu am fost Andu. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, să dați un share pe Facebook dacă v-a plăcut. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!